participanți, vă spun că mi-au plăcut cursele pe care le-am văzut anul acesta și invităm pe 6 dintre protagoniști. Eduard Anton de la Spartacus 2001 nu este. Daniel Vasile de la Clubul Sportiv Scat. Bravo! Felicitări! Pe locul al 4-lea, în clasamentul general, a terminat Cristian Unguru de la CSSK. Bravo, felicitări! Și intrând în zona podiumului, Alexandra Marinescu Urban Pascu, număr de concurs 403. Anul acesta, Alexandra s-a duelat cu Andrei Baina, locul al doilea. Andrei Baina de la Go-Kart Team. Și toate cursele au fost frumoase și disputate, dar numai în absența lui Petruț Florescu, cel care a câștigat fără de îndealtă la această clasă. Felicitări, Petruț Florescu de la Gorgan Fast. Băi, Jack! Ce-a făcut? Că n-am făcut. A făcut? Așa, 3, 2, 1. 1, 2, 3. O clasă mie care arată foarte bine pentru că este și o prezență. Avem o fată. Și țin minte că anul acesta am luat un interviu și mie a fost foarte bine. Felicitări tuturor, duceți-vă să vă felicite prietenii, colegii, părinții. Bravo! Andrei, ce pot? Cum?